hai să vă arăt o chestie care am văzut și eu astăzi de la Vali. O chestie care mi s-a părut super bună. Deschidem Mozilla, ce aveți voi, navigatorul care l-aveți, și scriem P-I-C-K and, da? Pe 6, pic în zip, Z-I-P, dăm Enter. Și intrăm aici în prima, da? Bun, intrăm aici în pic în zip. Și ne logăm, intrăm în Facebook, da? Login with Facebook, ok? Așa. Băgăm astea ale noastre, datele noastre, da? Așa. Și intrăm în contul nostru de Facebook. Bun. Odată ce am intrat, deci chestia asta este pentru a coborî poze, o cârcă de poze dintr-o dată. Da? La ce, de exemplu, uite, hai să vă dau un exemplu. Uite, mergem la, vezi, aici avem Friends, Groups, Page. Da? Friends, că sunt prietenii care avem noi. Dăm click în album, să luăm albumul întreg. Da? Presupunem că avem prieteni care au albume de fotografii care ne plac foarte mult și le vrem. Uite, hai să ne mă duc, uite, vă dau un exemplu cu un prietenul meu, Vali. Mă duc aici la el, Vali, dau click pe el, îmi apar, dau album, dau click pe album, îmi apar albumele lui, da? Și ca să nu mai stați să luați fotografie cu fotografie, de exemplu, uite, luăm aici, avem aici un album care se numește My Icons, de 60 de fotografii, da? Îi dau click pe săgetuța asta, select format zip, deci puteți să coborâți în zip sau în PDF, da? Eu îl cobor în zip, se coboară foarte repede. O să ne întrebe unde să ne-l pună. Bun, îi dăm save, da? Să-l salveze. Ne întreabă unde vrem să-l salveze, da? Eu aleg în escritoriul meu, îi dăm acceptar. Așa, perfect, perfect. Și ne uităm. Uite-l aici, ăsta este. Da? Îi dăm extraer key, adică să-l extragem, da? Așa. Îl extrage, l-a extras aici, da? Deschidem. Și uite toate fotografiile, da? Nu mai stați să luați fotografie cu fotografie. Uite. E, e un lucru bun de știut. Uite aici fotografiile lui Vali. Minunate. Nu? E, și după aceea o să vă arăt și cum să le... Dacă ai mii de fotografii, unde să le pui. Că poate nu să ai atât loc în hard. Da? Bun, pentru atât. Numai bine.